Bună ziua! Eu sunt Valentin și vă spun un bun venit în bucătăria mea. Astăzi vom pregăti o rețetă vegetariană. Vom face salam de soia. E o rețetă ușor de făcut și foarte bună la gust. Pentru ea avem nevoie de următoarele ingrediente: 200 de grame de cubulețe de soia, 350 de grame de cașcaval afumat dat prin răzătoare, 2 lingurițe de usturoi praf, o linguriță de sare și boia de ardei. Vom pune cubulețele de soia la fert și le vom lăsa să fiarbă 5 minute. Cubulețele de soia sunt gata. Acum o vom scurge de apă și o vom lăsa să se răcească. Cubulețele de soia s-au răcit. Acum le vom stoarce de apă. Le vom stoarce cu mâna. Le vom stoarce bine să nu rămână apă deloc. După ce am stors soia de apă, vom adăuga jumătate din cașcaval, sarea și praful de usturoi și amestecăm bine. Am pregătit o tavă cu hârtie de copt în care am pus puțin ulei de măsline. Acum vom adăuga compoziția. O întindem bine în tavă și adăugăm restul de cașcaval. Acum îl vom pune la cuptor la 200 de grade până când nu se va rumeni pe ambele părți. Compoziția noastră este gata, s-a rumenit bine pe ambele părți, așa că o vom scoate din cuptor. Am scos compoziția din tavă și cât este cald, îl vom învârti ca să-i dăm forma de salam. După ce l-am învârtit, vom pune o folie de plastic și vom învârti compoziția pe ea. Vom scoate folia de hârtie. Acum mai vom face un nod în ambele părți. Și o vom lăsa să se răcească. Salamul s-a răcit, este gata. Acum putem să scoatem din folia de plastic. Acum îl vom acoperi cu boia de ardei. Salamul este gata. Așa arată în interior. Acesta este rezultatul final. Vă doresc poftă bună! La revedere!